Într-adevăr, la Moldova nu a fost o problemă mai delicată, deoarece platforma pentru, ca, autorizată a operatorului SECEI Unela SRL se află în zona parcului Porțile de Fier și în apropierea Dunării, fapt pentru care comisarii care au fost în control în perioada respectivă au aplicat o sancțiune de 40.000 de lei operatorului economic pentru depozitarea necontrolată a deșeurilor pe amplasament. Menționez că societatea deține autorizație de mediu, dar n-a respectat condițiile impuse în autorizația de mediu în ceea ce privește depozitarea deșeurilor. Referitor la deșeurile provenite din activitatea de construcții, care au fost sesizate de către Asociația GECNERA, acestea provin pe de o parte din activitatea de demolare a SECE Moldova, a construcțiilor de pe amplasamentul SECE Moldomin Moldova Nouă și a unor persoane necunoscute din orașul Moldova Nouă care în mod periodic depozitează pe malul drumului în stânga și în dreapta acele cantități de deșeuri, saci de deșeuri provenite tot din activitatea de construcții din interiorul clădirilor particulare pe care aceștia le dețin. Primăriei Moldova Nouă i-au fost impuse o serie de măsuri privind igienizarea celor amplasamente pe care UAT Moldova Nouă este proprietar, iar societății Moldomin, după cum bine știți, au fost aplicate mai multe sancțiuni, atât pentru nerespectarea măsurilor impuse de către Comisarii Gărzii Naționale de Mediu, cât și pentru aceste depozitări de deșeuri necontrolate provenite din activitatea de demolare a clădirilor de pe, din tot arealul societății. Legat de operator și eu, de la preoarea mandatului, am câteva nemulțumiri legate de activitatea lor. Ceea ce s-a întâmplat pe acea platformă s-a întâmplat acum, înainte de a prelua mandatul, doar că și eu am aflat de situație. În perioada mandatului, tot ce înseamnă gunoi menajer s-a depozitat la Arsa și de acolo la Horezu. Din păcate, faptul că noi, ca și comunitate și ca și județ, n-am reușit să rezolvăm problema depozitării gunoiului menajer, ne-a dus în această situație. Pot să vă spun că în acest moment este sub control situația și evenimente de acest gen care dăunează atât ca și comunitate, cât și poluează zona, nu se vor mai întâmpla pentru că îi monitorizăm constant pe cei de la salubritate.